Frate, Nu mai trebuie să mai întreb. când ai făcut kill-ul ăla pe... Când ai făcut kill-ul pe Rareș, eram lângă tine. Nu-ți convine. Săracul Teo. Săracul Teo, că e Teo, bă. Eu eram pregătit în runda Coi, dacă era medbay și era medbay kill și el stăteai acolo. Dar nu știu, mi s-a părut să ască gen asta. Ai mult. Cine este? Sfârșit, vere. Tu din mine. Și nu vă convine. Hop, n-o să... Ah. Ok. Bă, era kill acolo. Mamă, deci am Unde? kill din... La electrică. A, da? Da, la grămadă. Și am văzut tot plecău și era kill. Vă zic ceva, a fost tech kill. Ce? Da, uite. Ce? Mama, poți să mă Voi, joc mă. un pic cu băieții. Nu mai era prea Bă, timp. bă, mine, ea nu mai fă mult, bă, băga mea și ia plătreci, hai. Te drag. Deci- Cristi, tu stai pe move, Vere. Ce ai făcut, mă? Ce era? În medbay. Medbay. Cum fi, mă, în medbay, că abia început să runda. E Horia. Să moară în spatele. El prost. Eu zic că e Pixie. Și Pixie cu cu Horia. Pixie, da. Bine, mă, gata, mai fă mișto. Bă, nu știu, cred că Teo. Cred că chiar e Teo de data asta. Că el a dat și Glumesc, report. Glumesc, Teo, ești viața mea. Eram ultimul care am plecat de acolo. Toți au plecat. Ah. Hai, mă, da, skip. N-au Da, plecat n-am ce toți, să nu mai facem. minți că mai erau acolo. Ne căcăm pe noi Nu mai degeaba, da, minți, skip. Teo, nu mai minți, Teo. nu mai minți. Cine m-a Cine Nu crezi mai că te-a minți. votat? Păi nu știu, că nu Eu. văd. Văd cu gri. Păi cine crezi? Teo, eu nu. Na, belea. Să închidem ușile aici, că nu se uită nimeni acolo, oricum. Doamne, sper să nu mă fi văzut. Duc și aici. Închidem ușile la 2. Aoleu, se uită blondul la mine. Ești prost. Cum, nu pot să fac nimic. Da, mă, da, blondule, asta e. Ok. Reactor. Sau mergem și noi sus. Bun. Dăm și noi 2. Bun, nu se uită nimeni în medbay, hop. GG. Bă, toate kill-urile le-ați făcut, bă, să mor. Chiar era Bă, Teo. Bravo. Era Teo, bă. Bă, ce stat Bă, și eram sigur că e Teo, că de-aia m-am și dus acolo. Mi-am El făcut prost, tăscă și mă. pe-aia M-a Era dat și pe prost. mine odată în viața impostor. Au Eu nu făcut, mai am au chef. făcut oamenii clean. Clean au făcut oamenii. Bă, când vă văd că vă Erau puneți trece acolo Două la cadavre, electric. două cadavre în stânga, unul în weapons. Ce-ți vrea că să mai faci? Eu v-am zis, mă, că așa se joacă impostor, mă. Așa se joacă, deci... Iar să face stack kill pariu. Hop. Bă. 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 Fere. Nu mai faceți, da? Dacă vă mai futeți mult cu Bă, luminile dar știu să alea. faceți electricul ăla sau... Impostorul ăsta. Așa, m-am uitat pe Vital și era ăsta, Sherban mort. Închid.
Da, stai, eu n-am dat la așa. S-a murit și aici la... Da, Mi-a știu dat că la n-ai dat la a murit. Șerban, știu că n-ai dat la Șerban, doar că Șerban nu mi-a apărea, gen Șerban a fost primul mort. E tău. Acum nu știu dacă a fost gen self, gen kill și self la Teo. Poate fi. Pentru că eu nu văzusem Păi da, dar gândește-te că dacă... mort. Gândiți-vă, toți ceilalți erau la lumini. Dacă ar fi dat kill, ar fi trebuit să iasă din meniu de lumini ca după să dea report. Păi da, cine zice că trebuie să Eu- intri în meniu? Încercam să fac alea acolo. Ați fost toți la lumini? Nu știu, eu eram Da, acolo. toată lumea era la lumini. Kill-ul care s-a făcut probabil la lumini. La Pe la stack? lumini s-a făcut. Pe la lumini s-a făcut, da. Păi au fost făcute două. Unul e la lumini, gen, Movi e la lumini. Unul e la lumini Da. și unul e făcut în altă parte. Asta e problema lui, unde a murit. Problema Dar ta, tu- Șerbani, asta e. Cum s-a nimerit să nu se fi făcut luminile și acum să dai tu report? Aia zic. Vere, făcea la lumini. Țâc, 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 țâc. Bă, Cineva. Păi dacă făcea... deci, eu Păi eram dacă în făceam noi electric, descrie eram în meniu, spate, v-am văzut că erați mulți acolo, m-am dat în spate. Că am zis că se face kill. Mi-apare butonul de report. Am Da. dat și eu într-o parte, am văzut că tonul se face și am zis, bă, hai să mai încerc o dată, pentru că Lasă-mă, din Vere, am prima văzut s-a că s-au făcut. făcut lumine, am văzut că s-au făcut lumine, iar s-au dat lumini. Am văzut că s-au făcut lumine, iar. Din Eu prima când- s-a făcut chestia asta, am zis, hai, mă dau la o parte că se face kill sigur. Am văzut că iar nu se fac, am încercat eu și tot nu s-a făcut și s-a dat report. N-avem dovezi. Da, deci e de asta de skip. Nu merg că n-a spus seara, e Teo. A little... Păi, e Teo, Vere, n-ai cum. Uite, Bă, nu- dacă stau în spate și că văd că se face kill, ce vrei de să ce fac? să te ai în spate? De ce nu făceai luminile? Pentru că suntem 10 acolo și dacă stăm să facem toți E Teo, luminile, e Teo, că se Mamă. fac ce stare. Opa. Bă. Așa. Holy. Am că... Da. Mai fac speedrun la task-uri acum. Aba. Da, mai fac. S-a făcut kill aici sau? Nu s-a făcut. Dau download, după dau și eu upload. Ia ziceți. Ia. Office. Bianca era pe acolo, dar nu am făcut treabă cu partea Da. aia. S-a dus să pună la bidon Da, acolo. mai spune. Pare și că cu Teo și cu Ampula Mare era o... Da? Nu râdeți, E bă. bine, frate, e bine. Da, cum ai bine. Erau în partea stângă. La O2, acum intrau. Da. M-am dus să-mi fac download-ul de la 3. Bianca, Mai am- de unde ai venit? Eu m-am întâlnit cu Cristi, eram sus Veneam de la... la boiler, mă duceam să pun apă acolo în office. Eu am fost sus în lab să fac ăla cu Nu, telescopul. gen, tu n-ai venit pe sus pe acolo cu un vid din lab, de exemplu. Îl Așa am lasim gen pe văzut. partea aia. Nu lasim pe la electrică. Mamă, Pixi, când e ziua ta? Am fost și eu. Zi-mi care e cel mai apropiat. De Crăciun, de Crăciun. În microfon. Îți iau microfon, să mă lăsați. Deci nu, că e dureros. Știi care e Face chestia? închetă? Am căști, Face închetă, da. Vere. Am căști, de astea se aud mai bine. Ții ții pe ăsta, degetul pe microfon. Nu ții. Ba da, acum te Cred că auzi acum te ok. auzi bine. Am mâinile în aer, nu ții. Exact, că te auzi ok bine. Cu tine? Bine, dăm skip sau ce facem? Haide mă, dați skip o dată, că deja... Da, skip. Bă, faceți și voi speedrun, că mai am un task. Nu știu, gen, Bianca a venit de sus și mie că a făcut așa S-a terminat o timpul. rotație. Tu mai Cum spui tu, spune-ne. cum spui tu? Pregătiți-vă să muriți, băieți. Vă omoară-te eu. Suge sufletul din mine.
Iar s-a dat lumina. Deci, izolaților. S-a făcut kill acolo, ești prost? Aici, e Teo, bun. Aici s-a făcut kill. Nu s-a făcut kill. De ce? De ce, Cosmin? De ce? Zi, te rog, zi. Unde? O, doi. N-am văzut cine l-a omorât, că am văzut corpul acolo. Teo, Băi, gata. dar știi ce mi se pare mie super ciudat? Că e lag și eu le-am văzut ultima dată pe Rareș la lumină. Și când mă duc jos, văd mare corp, Rareș mort. Da. Oare cine era? Trebuie să votăm. Teo, Și cu el. Teo, asta am zis și eu, hai să votăm. Bă, stă. Ordinea de limbi. Încercăm să vedem ce este, dacă nu e, aia e. Deci pe E cine votăm? contractul. Bă, Teo, Bă, eu v-am zis că e blondul. Teo e impostorul, că n-a murit. mă, știi Bă, dar chiar că blondul n-a zis nimic. Bă, blondul, ce să zic? mă cam... Urmează și runda viitoare. Nu cred că mai apucă rândul viitor. S-a avut, băieți. S-a avut și Teo. Băieți, ne vedem data viitoare. E Teo. Nu știu cum suntem așa deștepți. Cristi, dă-te și tu pe mut. Blondule, Da, zi. dar tu ce faci? Te urmăresc pentru că mi-am terminat testurile. Care ai zis? Da. Bă, mie mi se pare super sas blondul, sincer. Păi n-a zis nimic, gen tot meciul. De ce? Că mi-am terminat testurile? Păi da, dar și blonda a trecut să stai așa după mine. Păi da, pentru că mi-am terminat testurile și urmăresc Nu pot oameni. să-mi dau seama care-i fata de când vorbești. Adevărat. De ce votăm? De ce faci, mă, mișto? Aia, glumesc și eu. Am votat blond. Da, copilul ăla de 9 ani de ieri. Este ok? Te rog? Pe cine votezi? Bă, Pe blond. blond. Pe cine vrei? Dar de ce plângi? Dar de ce plângi? Cine? Ia uite cum vorbesc eu, mă. Ce ai, mă? Lasă-mă că l-am trezit din somn. E bine că e momentul de râs Gigi cu sau- Pixel. Sau Pixie, cum drept cheamă. Du-te, mă. Hai, Eu sunt așa, mă. Vizită pe pământ. Așa. Bă! Bă, boșilor. Am pula mea, a dat fix vent în fața mea. Aoleu. Poftim? Am găsit... A zis fata are care pula mare. Mai știi? Doamne ferește. Am găsit... Doamne ajută. Am găsit corpul la reactor. Am găsit corpul la reactor când mă duceam să repar la radio. Și Bianca mă acuză având în vedere că... Da, exact. Mă acuză având în vedere că eu eram la reactor. Eram acolo afară, gen, făceam aia și îi da vent fix în fața mea, că era lângă. Băi, n-am... Băi, ai... Destule ală cu Oară. argumente, votați. Da, Cristi, tu ești Bă, mort, tu n-ai ești mai mort. N-am Bianca, dat de unde ai venit la reactor? Da, e clar, e Bianca. Eu întreb ceva, da, e care, Bianca. Păi mă acuză pe nedrept, am găsit kill-ul la reactor, de unde căcat să dau vent?
În pulă, m-am venit în pulă cu ventul. În vent cu Sunt pulă. la IQ sau asta? Doamne ajută. 50-50. Oh! Am pierdut. Am pierdut, da, bravo. Ce n-am Bine, Pixi, ești IQ. Ai zis că sunt la IQ. E Teo, băieți, e Teo, că sunt la camere. Băi, Dar dar nu am am, și o întrebare. dar vent nu am dat.